Totul pe lume se teme de timp, numai timpul se teme de piramide, monumente funerare ale atotputernicilor faraoni, temple sacre, depozitare pentru eternitate ale înțelepciunii și științei. Nu vom ști cu siguranță niciodată ce gând a dominat mintea celor ce au hotărât destinația acestor extraordinare construcții. Pentru explicarea funcțiilor piramidelor n-au lipsit, firește, nici ipoteze hazardate, mai mult sau mai puțin fanteziste, silozuri pentru grâne, temple pentru cultul soarelui, diguri pentru oprirea furtunilor de nisip ce veneau dinspre deșert. În societățile umane, de la triburi arhaice la imperii moderne și megacorporații, se repetă o constantă formă de organizare, piramida, nu în sensul geografic sau arhitectural, ci în structura ierarhică, o formă în care puțini stau sus și decid pentru cei mulți de jos. Acest model, aparent eficient, devine cu timpul un mecanism subtil și adesea periculos de control, manipulare și conservare a puterii. Acest efect de piramidă nu este doar o realitate sociologică sau economică, ci un fenomen cu reverberații profunde în psihologie, educație, religie, tehnologie și chiar spiritualitate. Ce înseamnă cu adevărat să trăiești într-o societate în care susul influențează radical josul? Ce se pierde când vârful domină total baza? Și mai ales, cum putem ieși din această construcție simbolică atunci când devine opresivă? Imaginează-ți o piramidă, solidă, perfect stabilă, clar segmentată. Vârful este îngust, aproape invizibil, iar baza largă, compusă din mii sau milioane de indivizi. Aceasta este imaginea oricărei organizații verticale, stat, armată, biserică, corporație sau chiar o familie tradițională autoritară. Sus se află cei care știu, cei care decid, cei care controlează. Jos sunt cei care execută, cei care nu înțeleg, cei care trebuie educați. Acest model nu este neapărat greșit, are o logică funcțională. Permite coordonare, viteză decizională, delegare, dar în același timp creează alienare, pierdere de autonomie, supunere prin ignoranță. Una dintre cele mai periculoase fațete ale efectului de piramidă este controlul asupra informației. În structurile piramidale, cunoașterea nu circulă liber, ea urcă greu și coboară filtrat. Cei de jos nu au acces la întreaga imagine, ci primesc doar porția, pe care cei de sus o consideră adecvată. Astfel se creează o realitate falsificată, un consens forțat bazat pe frânturi, metafore și narațiuni simplificate. În educație, copiii învață ce trebuie, nu ce ar putea. În religie, enoriașii primesc tainele printr-un intermediar, nu direct. În tehnologie, utilizatorul final nu știe cum funcționează dispozitivul pe care îl folosește zilnic. Această fragmentare a cunoașterii este mecanismul prin care se perpetuează dependența. Cei de jos au nevoie de sus pentru a înțelege, a decide, a acționa. Se creează o dictatură a expertului, o aristocrație a adevărului. Piramida este un model care a funcționat de milenii, eficient, clar, organizat, un lider, o elită decidentă, un popor care execută. Dar acest model are un defect. Dacă vârful este corupt sau rupt de realitate, întreaga structură suferă. Cu cât urci mai sus, cu atât vezi mai mult, dar înțelegi mai puțin din viața de jos. În structura piramidală, susul vede tot, josul aproape nimic. Este un sistem optic de supraveghere și autosupraveghere. Cei din vârf au vizibilitate completă, dar sunt invizibili masei. Asta creează o stare permanentă de autocenzură, frică, conformism. Este efectul pe care Michel Foucault îl numea panopticon. Oamenii nu sunt controlați direct, ci se controlează singuri știind că ar putea fi observați. În sistemele moderne, această piramidă vizuală a fost întărită prin tehnologie, big data, camere, algoritmi. Cei de sus devin omniprezenți, omniscienți, o nouă divinitate secularizată, ascunsă în servere și grafice. Un aspect tulburător este că baza piramidei, adică cei mulți, nu doar că este oprimată, dar deseori susține activ vârful. De ce? Pentru că piramida nu este doar o construcție forțată, ci și una interiorizată. Oamenii învață să creadă că așa este firesc, unii sus, unii jos. Aceasta este psihologia ierarhică. Fiecare își acceptă nivelul ca normalitate. Cei de jos aspiră adesea să urce, nu să schimbe structura.
ci să ocupe un loc mai sus în aceeași piramidă. Se creează astfel o competiție internă între baze înseși, o luptă pentru recunoaștere care întărește sistemul. Într-o lume ierarhizată, oamenii nu se luptă cu vârful, ci între ei pentru a urca o treaptă mai sus. Astfel, vârful rămâne neatins, pentru că baza este prea ocupată cu competiția internă. Este o formă de divizare strategică. Deși pare un simbol sacru, gândiți-vă la piramidele egiptene, efectul de piramidă în forma sa socială înlocuiește revelația interioară cu autoritatea exterioară. În loc să cauți adevărul în tine, îl cauți la cei mai mari, cei învățați, cei de sus. Este opusul gândirii inițiatice, în care fiecare om este o scânteie de divinitate. În era digitală, efectul de piramidă capătă o dimensiune nouă, algoritmică. Marile companii tech au devenit vârfuri piramidale absolute. Au datele, infrastructura, rețelele și chiar capacitatea de a controla percepția realității. În timp ce miliarde de utilizatori creează conținut și date, doar o mână de elite, manageri, dezvoltatori, ingineri, înțeleg cu adevărat ce se întâmplă în spatele interfeței. AI-ul, în acest context, nu este o micro-inteligență generală, ci o extensie a piramidei, o unealtă de control informațional, decizional și comportamental. Nu toate structurile umane trebuie să fie piramidale. Există o altă formă, cercul. În tradițiile inițiatice autentice, cercul este simbolul egalității, colaborării, interconexiunii. Spiritualitatea autentică nu creează ierarhii, ci încurajează autorevelația. Zeul nu este doar sus, ci și în fiecare. Adevărul nu vine de la un preot sau un algoritm, ci dintr-o cunoaștere interioară directă. Modelul piramidal este robust, dar nu etern. În epoca internetului descentralizat, blockchain, software open source, educație accesibilă, avem deja exemple de rețele fără vârf, sisteme circulare, colaborative, descentralizate. Acestea nu sunt utopii, ci alternative funcționale la modelul piramidal. Efectul de piramidă nu este doar un model administrativ, ci o paradigmă culturală care ne modelează gândirea, emoțiile și relațiile. Atunci când devine rigid, inechitabil și opresiv, el produce alienare, ignoranță și servitute voluntară, dar odată înțeles, poate fi depășit, nu prin revoluție violentă, ci prin reconfigurare interioară și colectivă. Adevărata eliberare nu este în a urca în vârf, ci în a dizolva nevoia de vârf. Piramidele sunt monumente ale trecutului. Viitorul aparține cercurilor care creează, nu vârfurilor care controlează.